Mergem la Caplani cu pui. Este ora 7:10. Dăm mâncare la Asta e ultimul rând aici, a? Da? Nu mai am nimic. Opresc? Frică? A? Cheamă și fac până la capăt. Acum ajută domnul Cosmin, șoferul domnului Gătăgescu. Până sus, ia uitați. Tot la rând ca să vadă lumea că au toți mâncare. Poți să închizi pe partea alaltă. Sunt liniștiți. Unii au și mâncat. S-au mâncat, s-au liniștit. Apă pusă peste tot. Nu se vede. Nu avem timp de filmat pentru că ne grăbim. O pune acolo. Suntem în vamă la Moldoveni. Mergem spre Caplani. Vameșii sunt obosiți. Le e somn. Uite-l, mă. Ia vezi, mă, ce... Vine și delegatul. Ia vezi, mă. Drumul. Gata, plecăm. Mergem spre Caplani și acum intrăm în Chișinău. Am ajuns la Caplani și să dăm drumul înapoi. Mai sunt 8 km. Este ora 6:30, la 7 mergem să lansăm pe Am ajuns la locul de lansare la Caplani. Mașina este sigilată.
Așteptăm lansatorul. Știu. Bună dimineața! Suntem la locul de lansare, acolo unde au spus lansatorii să-i lansăm. Eu cu domnul Cosmin de la Craiova punem apă la porumbei. Vede toată lumea. Vezi că pe acolo pe sus le pus eu, Cosmine. Este ora 7 fix. Dăm drumul la porumbei. A ieșit soarele. E frumos. Pregătește-te, că am dat drumul la camere! Să fii pe fază! Hai! Gata! Porumbei au luat-o în direcția noastră, spre România. Ușa e goală. Stai așa un pic, să filmez și pe asta toată.
Soarele a ieșit. Soarele a ieșit. Foarte bine se vede, după cum vedeți, uitați, este ora 7 și aproape 10 minute, la 7 fix le-am dat drumul. După 8 minute, uitați cum strălucește soarele, cum a ieșit. Mergem spre România. Da, mergem spre Chișinău și pe aia venim acasă. Domnul lansator face actele, domnul din Moldova. 3, 7, 3, 6, 9, 4, 5, 4, 4, 9, 7. Timpul foarte frumos a fost, nu, domnul lansator? Timpul a fost perfect de lansare, cu soare plin pe orizont. Au plecat în stol comun, Foarte bine. foarte bine. Sperăm să arete un rezultat bun și să vă bucurați, să aveți, Să mai veniți și altă dată. să mai veniți și să realizăm scopurile puse și sarcinile puse în fața noastră și să arete porumbeii rezultate bune și să vă bucurați Vă de mulțumim. munca a voastră. Vă mulțumim. Sănătate! Atât. Ne întoarcem spre România. De la Caplani suntem în Moldova și mai avem un pic și ajungem la Chișinău. Aici este aeroportul moldovenilor.